În inima țării un strigăt se naște, Diana ne cheamă în al 12-lea ceas, căci pe ăst popor pericolul paște, libertatea acum e tot ce-a mai rămas. În cuget uniți, cu suflet de foc, pe cărări de speranță ne regăsim, prin furtuni și prin umbre să ne facem loc. E țara noastră și doar asta știm. SOS România, SOS România.